Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd care este situația în care te afli, dar și ce anume urmează în viața ta în următoarele 24 de ore, din momentul în care tu vezi această citire. Este important momentul în care tu ai găsit acest videoclip. Vom analiza viața privată, prietenii, familia, dragostea, cariera, munca sau banii, dar vedem și surpriza pentru tine în următoarele 24 de ore. Hai să vedem ce trebuie tu să știi. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. A ieșit roata destinului, care înseamnă clar un moment de schimbări majore pentru sufletul tău. Este un moment în care lucrurile încep să se miște într-o anumită direcție. Simt eu aici să-ți transmit că este vorba despre ceva brusc, da, care s-a întâmplat. Îndrăgostiții, pajul de spade, doi de bâte, cineva aici spionează pe zona de online. Cineva vrea să știe totul despre tine, ce faci, unde te duci. E o decizie mare aici între minte și inimă. Văd clar o legătură cu zodia Gemeni, dar simt aici energia unei persoane care este foarte, foarte curioasă. Vrea să știe multe despre tine, despre relație, sau poate tu te simți atras de cineva și simți nevoia aici să cunoști mai multe despre persoana asta. Avem aici roata destinului, deci din punct de vedere personal se pare că lucrurile merg într-o anumită direcție. S-a întors roata sau este vorba despre faptul că ceva se închide și se deschide altceva în viața ta. Următorul mesaj, 9 de spade, deci multe gânduri aici pe care ți le faci în legătură cu o persoană, dar poate să urmeze și un moment puțin stresant. Este adevărat că această schimbare poate apare pe neprevăzute sau poate a apărut deja, însă fie aici intri în contact cu o persoană puțin stresată, poate să fie o persoană care fie nu doarme noaptea sau pot fi niște mesaje nocturne aici pe care le primești. Să vedem roata destinului. Ce vrea să zică? Ok. 7 de bâte, asul de bâte, valetul de monede. Deci, fie aici tu ai avut curajul să spui lucrurilor pe nume într-o situație, fie aici văd un eveniment care s-a întâmplat și care are legătură cu o persoană foarte curajoasă, cineva care a avut curajul să acționeze într-un mod diferit, într-un mod nou, poate are legătură cu o întâlnire pasională care a avut loc sau cu un flirt și de aici lucrurile au pornit într-o direcție ciudată. Bun, hai să vedem 9 de spade despre ce vrea să spună. Regina de cupe. Da, o legătură văd aici cu o zodie de apă în viitorul apropiat, rac, scorpion sau pești, sau este vorba despre o femeie sensibilă, da? E o femeie blândă, iubitoare, uite, poate este o persoană din casa ta, din familia ta, pentru care îți faci griji sau această persoană se îngrijorează în legătură cu tine, da? Cineva care e stresat, stresată. Hai să mai vedem o carte din acest oracol. Prietenie. Deci aici în viitorul apropiat eu văd niște mesaje, niște apeluri telefonice, niște discuții pe care tu le vei avea cu o femeie. Poate este o prietenă, poate este cineva din familia ta, da? Poate să fie și așa ceva. Și are legătură cu o relație, cu o alegere. Deci poate este o prietenă care te sună și îți spune, uite, am o problemă, dă-mi și mie un sfat, ce aș putea să fac aici. Apoi, în continuare, avem 9 de bâte, este o oarecare oboseală pe care o ai, poate ești într-o situație în care ai de dus la sfârșit, știu eu, anumite lucruri. 9 de bâte poate să însemne și un moment în care
ești sigur pe tine, dar este un moment în care te simți la capătul puterilor. Stai liniștit că lucrurile aici se pot rezolva. Poate ți este teamă de schimbare sau poate evenimentele din viața privată te pot obosi. Apoi avem 6 de monede, niște bani aici pe care îi primești. Poate aștepți un răspuns aici legat de o avansare, legat de un loc de muncă, legat de niște bani suplimentari. Și este clar pentru tine că fie aici primești un cadou, fie primești niște bani, reușești să rezolvi ceva important. 9 de bâte. Trei de bâte, 6 de spade. Deci este ca o primă victorie aici în legătură cu un drum sau poate aștepți un mesaj, un apel telefonic, un e-mail. Pentru alții dintre voi văd o oarecare teamă privind zona străinătății sau privind o schimbare care se produce. O rezolvare, uite, o bucurie mare aici legată de un contract. Sau poate primești niște vești în legătură cu o rudă care este la distanță de tine și care poate are niște probleme. Dar urmează, nu știu, să-ți vină cineva în vizită sau să te întâlnești cu cineva și e ca și cum zici, mă simt obosit, parcă nu mai vine vremea aia odată. Hai să vedem 6 de monede. Temperanța, o legătură cu zodia Săgetător. Deci mie mi se accentuează ideea că tu aici poți primi o veste bună privind o sumă de bani din străinătate sau poate vrei să faci niște cumpărături online, văd aici. Dar reușești să echilibrezi o situație, reușești să te împaci cu cineva, reușești să-ți rezolvi o problemă. 2 de bâte, da? Este o problemă în privința căreia ai așteptat foarte mult, dar poate să fie și o veste mare care apare de undeva de la distanță. Da? Este un împărat aici, este o persoană puternică, știu eu, care poate încearcă să te convingă de un anumit lucru, încearcă să te ajute. Hai să vedem încă un mesaj, să vedem despre ce este vorba. Bani, noroc, finanțe. Deci aici tu rezolvi ceva din punct de vedere financiar sau primești un cadou consistent. Reușești să rezolvi ceva important. Uite, o întâlnire, o cină romantică sau o înțelegere. Nu știu, poate ești cu un coleg de la muncă undeva în oraș sau cineva te invită în oraș. Să vedem surpriza pentru tine, este regina de bâte, o legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Surpriza poate să vină din partea unei femei care are o energie foarte bună, poate să fie o femeie sigură pe ea, cineva care îți ridică moralul, cineva care vrea să te ajute, vrea să-ți fie alături. Și avem moartea, da? Un sfârșit, o legătură cu zodia Scorpion. Poate este vorba despre o rivală, cineva care iese din peisaj, deci poate să fie o persoană pe care tu nu o suporți sau poate la muncă mai este cineva care își dorește același lucru ca și tine, poate e o vecină, e o cunoștință, cineva care trece aici prin niște schimbări extraordinar de mari. Da? Hai să vedem. Regina de bâte. Lumea. Deci este o veste bună pe care tu o primești, poate legată de o afacere pentru unii, da? Este o veste bună, lumea vine cu o eliberare, cu un sfârșit karmic. Steaua, 3 de spade, 7 de cupe. Este o speranță aici care devine realitate. Sau cineva care și-a făcut multe speranțe, multe gânduri, multe planuri. Hai să mai vedem o carte. 8 de bâte. Deci surpriza este aici că tu vei intra în contact, da, cu o persoană dragă ție. 3 de bâte poate să însemne și niște mesaje, apeluri telefonice pe care le primești de la o persoană. Hai să vedem moartea. E ca și cum cineva se retrage, cineva pune stop.
Mai văd o legătură cu zodia Fecioară pentru unii dintre voi. Este clar că surpriza este uriașă și are legătură cu niște planuri pe care cineva și le-a făcut, foarte amănunțit, foarte bine pus la punct. Dar e clar o veste bună, o eliberare. Poate are legătură și cu dragostea, uite. Cu dragostea, o veste bună legată de dragoste. Este o veste care îți dă ție o mai mare încredere în tine. Hai să vedem ce părere are oracolul cu surpriza. Pasiune, atracție. Pasiune, atracție, cineva care e cu potențial limitat, este cineva care e mai timid sau mai timidă. Și mai văd aici o femeie tânără, da? Sau o femeie energică, cineva căruia îi place așa să trăiască din plin, să se bucure de viață. Femeie blondă, o eliberare, nu știu, aflați de o despărțire între un cuplu. Ți-am zis, nu știu, te sună o prietenă, te sună cineva și spune, băi, uite, nu mai sunt prietenă sau prieten cu cineva sau ceva de genul. Hai să vedem. Încă o carte. Un bărbat tânăr, un bărbat cu părul mai deschis la culoare, un bărbat brunet avem aici și o karmă toxică și noi oportunități. Tare interesant. Hai să vedem tarotul meu ce spune. Deci surpriza e foarte plăcută și ține de această femeie. De o închidere karmică, o eliberare, e o veste extraordinar de bună. Uite, este o bucurie mare, mare pentru tine. O bucurie mare care vine și cu bani mulți. Da? O companie plăcută. Deci, poate primești o veste bună aici legată de bani sau poate să fie și o bucurie extraordinar de mare care ție îți oferă foarte multă încredere în tine. Deci totul vine ca o surpriză. Eu de asta spun că poate să fie un e-mail, un apel telefonic, un mesaj pe care tu îl primești aici. Este o veste bună care te va surprinde extraordinar de mult. Da? Și avem aici un bărbat matur, cineva care te iubește sincer, cineva care vrea să te revadă, cineva care te dorește. Da? Hai să vedem îngerii romantici ce zic. Și se spune să te bucuri de moment, să te bucuri de viața ta. Avem angajament, iubirea ta merge la un nivel mai înalt de angajament aici. Și mai ești o carte pe care n-am văzut-o, vacanță. Cineva te invită într-un weekend sau în vacanță, să mergeți undeva, să vă relaxați, să vă simțiți bine. Decepție, atracție, eliberare, nu știu, cineva care vrea să se elibereze aici dintr-o poveste. Mă simt ghidată să mai extrag un mesaj din partea îngerilor romantici. Deci, aici poate e cineva care are probleme în cercul de prieteni, în familie, da? Sau cu părinții, da? Ci că deschideți inima și oferă și acceptă iubire, pentru că meriți asta. Cineva care se alege pe sine. Hai să vedem oracolul ăsta ce spune. Este ceva valoros, este ceva absolut fantastic pentru tine. Uite, o sarcină sau este vorba despre ceva regal, despre o persoană prețioasă, despre o persoană frumoasă. Este o veste care pe tine te va urca foarte mult, da? Și văd pace, liniște, un sfârșit, un nou început și o decizie sigură aici, poate legată de o casă, de o instituție. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final.
Sper din suflet să fie de folos informațiile. Mulțumesc de asemenea pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Îți mulțumesc pentru că distribui aceste videoclipuri. Pe mine acest aspect mă ajută foarte mult. Și de asemenea te invit și pe aplicația Cristina Zorba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Este absolut gratuită și oricând ai nevoie de o ghidare, mă găsești acolo cu drag. Te îmbrățișez, îți mulțumesc încă o dată că mi-ai stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare.